Salată de crudități cu piept de pui. Foarte bună, vă dau rețeta să încercați și voi. Am curățat o țelină, un morcov și un măr. Acum le voi da pe răzătoare. După ce le-am ras, voi stoarce bine de zeamă. Pun și puțin hrean ras. Aici am o jumătate de piept de pui fiert pe care îl voi tăia și îl voi pune în salată. Pun și pătrunjel verde. Amestec bine și la urmă voi adăuga maioneza. Și puneți câtă doriți, vă place. Eu am făcut maioneza un pic mai acrișoară, am pus o lingură de muștar și piper, sare. Fiecare o face după gustul său. Și gata salata, este foarte bună, dar va fi și mai bună după ce va sta la frigider. Dacă v-a plăcut, faceți și voi, mulțumesc mult că mă urmăriți și nu uitați de inimioare. Vă pupă Vio!